Bună ziua! Mă bucur tare mult să ne revedem și astăzi. Sunt Alexandra Tatu, profesoară de limbă și literatura română la Școala Gimnazială Titu Maiorescu din București. Sunt tare bucuroasă să ne regăsim și în cadrul lecției de astăzi, dar prezentă este și Alina. Bună ziua! Ce face Alina? Da. Bine, e prezentă! Mă bucur tare mult! Astăzi o să discutăm despre predicat. L-am tot menționat noi în ultimul timp, și am văzut care sunt tipurile de predicat, dar când am discutat despre verb. Așa că strângem toate noțiunile acumulate și ne gândim cam ce am mai putea completa în legătură cu verbul și respectiv predicatul. Dar înainte de toate, ți-am pregătit și un text pe care o să-l citim. Ce cu ce o să ne jucăm noi astăzi? Noțiunile legate de predicat verbal, cele legate de predicatul nominal, respectiv numele predicativ. Sună cunoscut, da? Tot ce am discutat acum. Foarte bine, da. Mă bucur. Hai să vedem, să identificăm. Avem un fragment extras din acest text, Paravanul venețian, Portrete și amintiri, de Mircea Berindei, și sună așa. În anii copilăriei la Târgu Mureș, mergeam adesea împreună cu părinții mei la o prietenă a lor, profesoară de desen la Liceul de Fete Unirea. Doamna Eugenia Nicolau locuia pe aceea stradă cu noi, ceea ce înlesnea frecvența vizitelor reciproce. Era văduvă, liniștită, discretă, delicată și ocupa două camere mobilate în casa doamnelor de ac. Ce mi se păreau bătrâne, poate pentru că eu aveam pe vremea când le-am cunoscut vreo 10 sau 12 ani. Poate că tot din cauza asta, doamna Nicolau mi-a lăsat amintirea uneia dintre acele femei parcă din ce în ce mai rar întâlnite. Fără frumusețe, fără vârstă, plajine, îngrijite, darnice, îngăduitoare, născute parcă să fie bunici. E, hai să vedem care sunt predicatele acestui text pe care noi l-am urmărit și l-am citit. Hai Mergeam. Și o să te opresc un pic. Să menționăm noi tipul de predicat, să văd ce-ți mai aduce aminte și să-mi spui mod, timp și cam atât. Persoană, număr, dacă vrei să-mi precizezi și aspectele astea. La mergeam, ce predicat fel de predicat am? Verbal. Predicat verbal. Mod? Indicativ. Da. Imperfect. Imperfect, foarte bine. Persoană, număr? Persoana întâi, număr singular. Întâi singular. Eu mergeam împreună cu părinții mei la o prietenă lor. Forma e comună, da, și pentru persoana întâi plural, tot mergeam noi. Dar dacă ne uităm în context, la naratoare ne referim, sau narator. La o prietenă lor, profesoară de desen la liceul, și cam atât aici. Mai avem altceva? Nu. Nu. Înseamnă că este o frază aceasta, nu? Da. Nu? Te-am prins în capcana mea. Dacă am un singur predicat identificat, am o propoziție. Pentru a avea frază, exact, trebuie să am minimum două predicate. Hai să vedem. La următoarea. Doamna Eugenia locuia pe acea stradă cu noi și ne oprim. Locuia. Locuia. Predicat verbal. Da. Mod, timp. Se păstrează. Indicat. Exact, tot indicativ. A, imperfect și persoana a treia. Exact, indicativ, imperfect. E bine să te gândești că uneori pot fi forme comune și să verifici. Persoana a treia, singular sau plural? Singular. Singular. Locuia. Recunosc, după desinența, locuiam, locuiai, locuia, locuiam, locuiați, locuiau. Da? La fel și la mergeam. Verifică tot timpul. Și dacă ți-aduce aminte, să ne dăm așa seama și să avem un joc de cuvinte, la perfect compus am în față, da? Și acolo am verb auxiliar. A locuit. Dacă vă ajută să le rețineți și să nu le confundați. Bun, următorul. Ceea ce înlesnea frecvența vizitelor reciproce. Așa. Nu. Nu mai avem niciunul? Uite, mai avem pe acest înlesnea. Adică facilita, da, frecvența vizitelor reciproce. Mi-era mai ușor, pentru că locuia pe acea stradă cu noi. Ce am la înlesnea? Am impresia că e predicat nominal, dar e predicat verbal că nu înlocuiește niciun... Și nu doar de asta, pentru că nu le regăsesc în rândul verbelor copulative. Pentru a fi, exact, pentru a fi, de asta menționam anterior, da, în lecțiile trecute și mi-ar plăcea să le vizionați dacă n-ați fost alături de noi, toate acele 8 verbe copulative trebuie reținute. Pentru că, uite, se întâmplă să te întâlnești cu a înlesni.
dacă nu știi concret dacă e în categoria aceea sau nu, te poți opri și uite să zici din greșeală că e predicat nominal. Ce faci? Ți le notezi până la urmă pe foaie și am spus puteți învăța un acronim și vă dădeam eu acel acronim pifidar, pentru că pentru fiecare literă am verbul respectiv. Le scrieți pe ciornă, mai ales la examen să nu ne încurcăm, e tare important, și în momentul în care trebuie să identific în text, sunt conștient de ce am în dreptul meu pe ciornă. Verific, găsesc verbul respectiv, a fi, a deveni, a ajunge, a se face, a ieși, a însemna, poate semăna cu însemna, că e începutul comun. Dar eu îl văd pe listă că în leznii nu este. Da? Da. Și atunci nu, nici nu mă mai gândesc dacă este predicat nominal, nu-l iau în calcul. Doar în momentul în care întâlnesc unul dintre acele verbe în context, verific. Nu mă grăbesc, pentru că el poate fi predicat verbal sau predicat nominal. Diferă contextul în care eu îl întâlnesc. De aceea verific. Și verificarea știți cum o facem. Mă uit dacă are sensul lui propriu și pentru fiecare verb aveam un mod de a verifica. Și o să ne amintim imediat că le-am înșirat și pe slide-urile următoare. Deci nu e în lezni. Și atunci spun direct că e predicat verbal. Mod, timp. Indicativ imperfect. Foarte bine. Persoana... a treia. Tot persoana a treia. Exact. Singular. Următorul. Era văduvă liniștită, discretă, delicată. Era. Așa. Uite, era. Era, dacă îl știu din lista verbelor copulative, verbul a fi, chiar am spus că e verbul suprem, e cel care are toate cele trei valori și pe cea de valoare predicativă și copulativă și auxiliar. Dar aici... clar trebuie să fie una dintre cele două, ori predicativ, ori copulativ. Cum verific? Pot pune aici, pot înlocui cu sinonimul, spre exemplu, a se afla văduvă liniștită discretă. Da. Nu merge, nu pot să zic se află, e o însușire după, da? Există, sau călătorește, sau acosta, a se întâmpla, a se desfășura, a proveni. Niciunul dintre acele verbe nu poate fi folosit aici, da? Ca sinonim. Și atunci înseamnă și mai ales mă ajută faptul că am un adjectiv. Puteți ține minte dacă aveți adjectiv după aceste verbe copulative sau cele care pot fi și predicative și copulative, clar în contextul respectiv unde au adjectiv după sunt copulative. Da? Și e cazul acestuia. Și până unde mă duc cu numele predicativ? Numai cuvântul de lângă sau mai am? Ce zici? Mai am, pentru că sunt multipli. A, exact, e un nume predicativ multiplu. Și până unde mă duc? Îmi spui tu când mă opresc. Delicată, până la delicată. Până la delicată. Toate sunt coordonate, da? Sunt termeni coordonați, prin virgulă, prin juxtapunere. Nume, un singur nume predicativ multiplu, cu mai mulți termeni, respectiv patru. Era văduvă, cum mai era, liniștită, discretă și delicată. Predicatul este, concluzionând? Nominal. Nominal. La ce mod și timp? Tot indicativ imperfect. Foarte bine. Persoana a treia singular. Foarte bine. Ea era. Persoana a treia singular. Următorul verb, respectiv predicat. Ocupa. Ocupa. Tot e predicat verbal. Foarte bine. Dar tot indicativ imperfect, persoana a treia singular. Exact, foarte bine. Apoi. În această situație mai avem vreun predicat? Punctul să știi că e departe, e tocmai aici. Se păreau. Se păreau. Bun. Ce facem cu se păreau? În primul rând, nu știu dacă îl iau pe se, nu îl iau pe se, cum fac verificarea pronumelui reflexiv? Dacă le înlocuiesc cu unul personal, îi păreau bătrâne. Pot înlocui. Și atunci are funcție separat și atunci nu îl selectez. Deci verific tot timpul că pot avea tendința de a lua cu totul. Spre deosebire de mi-am dat seama sau mi-am amintit. Da? Când mi-am amintit nu zic sau se gândește de fapt că aminti este tot la fel situația de aici. Dacă zic se gândește la ceva, nu pot înlocui, îl gândește, da? Cu un alt pronume personal sau nu merge dublat în contextul respectiv, se gândește, da? Acolo pot sublinia cu totul, selectez cu pronumele reflexiv, dar aici nu. Apărea. Ce știm despre buclucașul apărea? Este la copulative. La copulative, din pifidar, fonosul chiar e primul. Apărea. Foarte bine. Și atunci verific cum. Dacă are un subiect persoană și dacă am un adjectiv după, cum e cazul nostru, cine? Ce mi se păreau bătrâne?
Da, hai să ne uităm un pic mai sus. Era o văduvă ocupa două camere așa în doamne. Doamnele, ce mi se păreau bătrâne, poate pentru că eu aveam. Subiectul persoană, da? Doamnele. Înseamnă că dacă există un subiect persoană și am și adjectiv după, e clar predicat nominal. Dacă ar fi fost impersonal și de obicei se pare că va ploua, pare că va ploua, pot și reflexiv și fără pronume reflexiv. Predicat nominal. Și atunci o selectez cu ce nume predicativ? Bătrâne. Cu bătrâne, foarte bine. Care este un adjectiv, da? Păreau bătrâne. Predicat nominal, analizez doar verbul. Acum. Indicativ imperfect. Tot indicativ imperfect, foarte bine. Ele păreau, va fi persoana a... Treia, corect. Plural. Plural. Bun. Ce mai avem apoi? Poate că aveam. Eu aveam, mai aveam, pe aveam. Deci sunt multe aici. Uite, o să-ți mai selectez doar pe am cunoscut ca să fie la un timp diferit. Îmi spui și despre acesta? E predicat verbal. Da. Indicativ perfect compus. Exact. Persoana întâi singular. Eu am cunoscut sau noi? Bun. Am cunoscut și știm că din context am realizat noi că e persoana întâi singular. Am cunoscut vreo 10 așa, în rest se cam repetă. Perfectul compus, alt verb copulativ mai avem până la sfârșit. Ia uite-te tu un pic. Că mai avem unul, dacă îl recunoști. Și uite de aici. Să vedem cine îl găsește înainte. Poate îl găsiți voi primii. Să nu-i șoptiți. Nu o ajutați. Uite pe la sfârșit, în ultimul alineat. Te mai ajut un pic. Să-ți fie mai simplu. Să fie. Ok, să fie bunici. Este unul foarte simplu, de asta poate nu l observai fiind atât de multe substantive înainte. Dar verbul este unul foarte simplu. Foarte bine. Să fie bunici. Bun. A fi, îl știm că poate fi, cum spuneam, predicativ copulativ auxiliar. În cazul nostru, la fel îl înlocuiesc. Adjectiv nu am după, dar am un substantiv, cum spuneam și în cazul să fie profesor. La fel am și să fie bunici. Deci predicat de care? Nominal. Predicat nominal. Bun. Ce mod și timp am aici? Că e diferit de cele menționate. Conjunctiv. Foarte bine. Prezent. Da. Persoana a treia, plural. Foarte bine. Și numele predicativ este aici. Trebuie să citim întotdeauna cu atenție. Am spus că noțiunile sunt acestea. Predicat verbal, predicat nominal, respectiv nume predicativ, verb predicativ și verb copulativ. Vreau să spui care dintre acestea se referă la sintaxă, la funcții sintactice și care se referă la morfologie, la părți de vorbire. În primul rând, predicatul, nu? Sunt părțile de propoziție. Predicat verbal și predicat nominal. Exact. Funcție mai avem și la nume predicativ pentru că spun că este exprimat prin... Da? Da. Prin ceva, bun, la fel la predicat nominal spune exprimat prin, dar verbul copulativ respectiv verbul predicativ, când îl analizez, mai spune exprimat prin? Nu. Nu. Și atunci înseamnă că unul dintre aceste predicate, unul va fi exprimat prin verb predicativ sau verb copulativ. Îmi spui, te rog, care dintre acestea ar fi exprimat prin verb, hai să luăm cu predicativ. Verbal. Cel verbal, foarte bine. Iar predicatul nominal este exprimat prin verb? Copulativ. Copulativ. Foarte bine. Și spuneam, da, formula magică a predicatului nominal, ce conține? Verb. Verb copulativ plus nume predicativ. Foarte bine. Plus nume predicativ care reprezintă funcție sintactică, parte componentă a predicatului nominal. Foarte bine. Hai să vedem acum legat de predicatul verbal. Le luăm pe rând și le analizăm. Spunem noi așa că ce face subiectul, da? Discutăm despre el în contextul acesta. Ce face subiectul, ce se spune despre subiect, prin ce poate fi el exprimat în contextele acestea. Mi-am adus aminte ce mi-a povestit și zic, hai să-ți spun. Care e predicatul de aici, verbal? Am adus. Am adus aminte. Ce era dacă am subliniat așa, îți mai aduce aminte? O locuțiune. Nu-i locuțiune? De care? În centru este un verb. De care locuțiune e? Verbală. Foarte bine. Este o locuțiune verbală. Sinonimă cu un verb. Mi-am adus aminte, mi-am amintit. Ce mi-a povestit? Care e următorul predicat verbal? A povestit. A povestit, da. Este exprimat prin ce aici? Pentru-un verb de care? Predicativ și menționez. Predicativ. Așa. Bun. Următorul. Hai să-ți spun. Lași pe acest hai.
de la început, până la asta spun, ce-o fi, hai, ai idee? Tot cam pe acolo le facem, e o interjecție. Interjecție. Exact, doar că va fi predicativă, adică formează predicat. Un predicat. Funcția ei va fi de predicat, respectiv predicat verbal, da? Interjecție predicativă. Și ai spus tu de să spun. E tot predicat. Tot predicat verbal și verb de care a spune. Predicat. Tiv, foarte bine. Da, predicat. Păi aici la predicat verbal nu vorbim decât despre verbe predicative. Am zis de la început. Bun, bravo. Hai să vedem la următorul. Predicatul verbal. Ce am scris noi acolo? Am trecut cu liniuțe. Am avut verbe predicative, locuțiuni verbale și interjecții predicative. Câteva aspecte pe care vreau să le menționez. În legătură cu semi-adverbele. Ele nu intră în componența predicatului, deci nu subliniez și pe mai atunci când trebuie să scot predicatul. De asemenea, ce am învățat noi ora trecută? Despre faptul că o construcție pasivă, ce conține? O formă verbală. Ce funcție va avea? Semăna cu predicatul nominal, dar era predicat verbal. Și am pus eu aici un exemplu, petrecerea a fost organizată de noi, predicat verbal. Da? Dacă spun, mă gândesc la jocurile copilăriei, ce menționam anterior când am subliniat noi predicatele. Verific dacă reflexivul este obligatoriu sau nu. Dacă este obligatoriu și nu are funcție separat, îl subliniez cu tot cu predicat. Încă o dată, verific, îl gândesc, nu poate fi înlocuit cu un pronume personal. Și atunci nu are funcție separată. Elipsa predicatului. Tot aici, când am discutat despre construcțiile pasive, am vorbit și despre elipsă sau lipsa predicatului, da? Și avem așa situația. Regulile au fost scrise și stabilite de coechipieri. Îmi spui unde lipsește predicatul? Au fost scrise și au fost stabilite. Foarte bine. Aici au fost, de fapt este lipsa auxiliarului, pentru că am tot construcție pasivă, predicat verbal și aici, și aici, nu a mai fost repetat, da? Și zic, au fost stabilite de coechipiere, am un alt predicat. Dacă ar fi să spun dacă am o frază sau nu, ce aș menționa? Este frază sau e propoziție? E frază, pentru că are mai mult de două predicate. Exact, unu și doi la sfârșit. Bravo! Acum, formele verbale nepersonale nu sunt predicate și am tot menționat. Dacă mi-ar cere să scot verbele dintr-un text, aș scoate toate verbele. Nu m-aș uita la predicate. Da? Și atunci o să scot și forme verbale nepersonale. Bun. Dar dacă mi se menționează în cerință să extrag doar formele verbale nepersonale sau doar predicatele, atunci problema e diferită. La predicate mă uit la verbe, la moduri personale, iar când discut despre forme verbale nepersonale, o să am alte funcții sintactice. Îți mai aduce aminte ce puteau fi așa în mare? Atribute. Atribute, complemente, puteau fi circumstanțiale și subiecte, a citi e pasiunea mea, da, nume predicative, pasiunea mea este a citi. Excepția ar fi că infinitivul și supinul, când exprimă interdicții sau recomandări, cum avem aici în contextul acesta, sunt predicate, a se păstra liniștea, sau de citit instrucțiunile, sau a se respecta regulile. Da? Hai să vedem ce observații mai avem. Legate de acordul dintre subiect și predicat. Problema zilelor noastre ar fi dezacordul. Ce e dezacordul? Atunci când nu sunt la timp și persoană la fel. Subiectul și predicatul. Nu există acord între subiect și predicat. Relația e de interdependență. Trebuie să fac acordul între subiect și predicat. Acum sunt și unele situații care ne creează probleme și ar fi bine să știm care sunt regulile, să spunem așa. Dacă le întâlnim pe fiecare, care este subiectul propoziției noastre, dintre noi știu să aleagă. Pentru primul, ce aleg? Forma de singular sau de plural? Fiecare, subiectul fiind la singular, știe. Știe. Tendința fi aceea de a face acordul prin atracție, adică fac acordul cu cel mai apropiat termen, cu acel noi, da? Bun, fiecare știe. Dacă zic prima echipă, au câștigat sau au câștigat jocul? A câștigat. A câștigat, la fel. Varianta preferată ar fi aceasta la singular. Deși mă refer la echipă, mă refer la un substantiv colectiv. Sunt ambele acceptate, o preferăm pe aceasta.
Miruna sau Alina a sau au luat 10 când am unul sau altul? Avem această conjuncție. A. A. Foarte bine. Dacă zic ce sau ce-i cu cărțile astea? Cu I. Ce-i? Foarte bine. Ce este cu cărțile acestea? Bravo. Bun. Predicatul nominal, ce ne arată el? O calitate sau o caracteristică a subiectului? Am menționat noi deja schema aceasta, da? La început. Acum, da. V-am amintit care sunt verbele copulative și v-am dat câte un exemplu în care sunt verbe copulative, nu și predicative, da? Este atentă, l-am devenit, am spus că este întotdeauna, am devenit mai muncitor, a ajuns campion, a ieșit câștigător, am dat niște forme scurte să le puteți vedea cu ușurință, da? S-a făcut profesor, sau dacă zic a rămas nemulțumit, pari impresionați și succesul înseamnă perseverență. Bun, acestea sunt cele 8, da? Le număr, ne-au ieșit. Acum, ce aș menționa? La a fi, nu trebuie să se poată înlocui în contextul respectiv cu sinonimele sale, da, se află, există, ce am spus și noi anterior. A deveni întotdeauna, da, în situațiile pe care noi le întâlnim e copulativ, a ajunge, să nu mă refer că ajung undeva, sau ies undeva, sau rămân undeva. Acestea, dacă pot pune un circumstanțial în contextul respectiv, deloc, nu mai sunt copulative, sunt predicative. Apărea, trebuie să am subiect persoană, menționez aici, da, să fie personal și să am un adjectiv cel mai adesea după pari impresionați. La însemna, dacă are sensul de a semnifica sau reprezenta, atunci este predicat nominal. Bun, numele predicativ. Știm despre el că poate avea un singur termen și e simplu sau, cum ai spus și tu, multiplu, adică am doi sau mai mulți termeni, am întâlnit la un moment dat. Prin ce poate fi exprimat? Vă las pe voi să găsiți toate numele predicative. Bineînțeles că ne referim la părți de vorbiri. O să vedeți că este destul de simplu. Am ce? Substantive, pot avea adjective. Acum, cazul numelui predicativ este dat de prepoziția din față, nu stă doar în nominativ. Dacă am prepoziții de acuzativ, dativ sau genitiv, o să îl plasez în cazul respectiv. Da? Da. Vă las să văd. Da. Cum vă descurcați? Și uite, mai am o pagină pentru voi, la fel, e continuarea celei de dinainte. Sunt tare curioasă cum vă descurcați. Sunt destul de simplu. O să vedeți că sunt și forme verbale nepersonale, dar le veți identifica cu ușurință. Mulțumesc tare mult, te-ai descurcat foarte bine, Alina. Ți-ai amintit noțiunile noastre? Dacă nu, le-ai mai fixat? Așa că nu e nicio problemă. Da. De asta suntem aici să lucrăm. Sper că v-am fost de folos și vouă și că ați fost atenți alături de noi. Dar, pentru a vedea asta, v-aș ruga să vă testați pe platforma naradix.ro. Este o platformă dezvoltată în parteneriat cu Televiziunea Română. Vă aștept acolo. Am pregătit un test pentru voi. Mulțumesc tare mult! Vă aștept și data viitoare cu mult drag! La revedere! Emisiunea este susținută de Fundația Bosch România, împreună pentru viitor.